Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Să vedem în plan personal, pe dragoste, bani, dar și surpriza. Wow! Este un mesaj suplimentar. Văd aici că ceva se mișcă foarte greu pentru tine în momentul de față. Simt răceală într-o relație, simt un obstacol. Mai văd și niște provocări, da, pe care e nevoie să le depășești. Însă văd foarte mult succes pe care îl ai, văd foarte multă bucurie. Unii dintre voi probabil sunteți mai reci ca și sentimente, ca și emoții. Sau e cineva în jurul vostru care nu prea arată aceste emoții, nu prea arată aceste sentimente. Da? Bun. Și mai simt un mesaj foarte puternic pentru cineva. Următoarele 24 de ore vor hotărâ foarte multe chestii în viața ta. E un blocaj aici. Situația. Văd că în momentul de față te ocupi foarte mult de propria persoană, mai ales dacă ești femeie. Te ocupi mult de frumusețea ta, de bucuria ta, vrei să te distrezi, vrei să trăiești din plin viața. Dacă ești bărbat, văd o femeie aici care are un rol foarte important în viața ta. Poate să fie o prietenă, poate să fie o persoană foarte dragă ție. Și ce anume se întâmplă? Aici e clar că se ia o hotărâre privind oficializarea unei relații. Pentru unii dintre voi, văd că aici vor fi niște discuții ceva mai reci, ceva mai ciudate. Poți să te vezi aici cu niște colegi de la muncă. Ok, 7 de bâte, regele de monede. Cineva poate avea aici de lucru. E ca și cum ți-ai stabilit o întâlnire, doar că persoana respectivă mai are de lucru ceva. Văd o conexiune cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Ai legătură cu o persoană foarte încăpățânată, foarte muncitoare, dar văd și pe cineva care va lupta aici, tocmai să nu te piardă. Da? Poate ai legătură cu o persoană ceva mai încăpățânată pentru alții dintre voi. Însă văd pe cineva care vine foarte rapid către tine, cu o veste, cu o bucurie. E o persoană energică, plină de viață. Poate cineva, uite, care vine cu un cadou sau care vine cu niște bani. O propunere care ți se face privind dragostea, privind o relație de prietenie. Turnul, ok, wow. Cineva te va surprinde cu o decizie pe care o va lua. Hai să vedem turnul. Aici, pentru unii, dacă știți că relația nu e foarte serioasă, se întâmplă un eveniment care o face, da, să fie mult mai serioasă, să fie mult mai stabilă. Poate să fie o reacție neașteptată a unei persoane privind o călătorie îndepărtată, privind un drum. Da? Cineva ia o decizie privind o așteptare și renunță la ceva. Hai să vedem la ce renunță. Pentru că eu văd pasiune. Dar atenție la niște minciuni. Uite, cineva renunță la ceartă, cineva renunță la gelozie aici. Și văd pe cineva care va considera că e cazul să se comporte foarte matur, fie în relația asta, fie într-o anumită situație. O legătură văd cu zodia Pești, dar și un blocaj care ține de un nou loc, un blocaj care ține de o situație nouă. Dar văd foarte mult succes, repet, foarte mult succes. Poate se abandonează o călătorie sau se întâmplă ceva. Hai să vedem îngerii ce spun. Îngerii spun că se merită să aștepți. Să aștepți ce? Să aștepți căsătorie, logodnă. Wow, dragilor! Deci tot îmi ies mesajele astea de ceva timp. E clar că pentru unii dintre voi apare dragoste, dacă n-a apărut deja. Situația asta se finalizează cu o căsătorie și văd că relația ta merge la un alt nivel.
Sau poate poți să cunoști pe cineva. Pentru că, uite, pentru unii văd aici că e bine să faci acest efort să cunoști o persoană nouă. Și să ai încredere la semnele pe care Universul ți le oferă. Da? Uite, mi apare și un copil. Aici poate să fie o situație în care un copil ar putea afecta relația asta. Fie o atitudine copilărească a unei persoane. Hai să vedem mai departe, din punct de vedere profesional sau pe bani. Văd că ești foarte sigur pe tine, probabil ești de mult timp la acest loc de muncă sau ai avut o carieră îndelungată pe un anumit domeniu. Posibil să ai o poziție foarte înaltă, fie de conducere, fie ești stâlpul tuturor. Îi ajuți pe ceilalți. Pe de altă parte, văd că din punct de vedere financiar ceva momentan nu se mișcă, dar ai oarecum o stabilitate, adică cumva ai ceea ce trebuie. Și ce anume se întâmplă? Avem un mesaj, deci o veste pe care o primești, un e-mail, un mesaj, un apel telefonic, veste bună. Bun, și e ceva legat de un nou început, wow, un nou început legat de bani, deci fie niște bani suplimentari care îți vin, fie este vorba despre o surpriză pe care o ai privind un drum pe care îl faci, privind o schimbare. Unii văd aici că sunteți foarte determinați să acționați. Niște bani care îți pot veni de la un copil, mai văd aici. Da? Poate chiar reușești să rezolvi ceva legat de o mașină în alte cazuri. Dacă vrei să pleci undeva sau dacă aștepți pe cineva, aici la fel văd lucrurile foarte benefice. Magicianul. Fie vei avea de dat bani în mai multe părți, dar îi ai sau vei face rost de ei, sau primești două ajutoare, două donații sau două persoane care, să spun așa, vin către tine și te ajută. Aici e clar, uite, că tu primești o veste bună care îți va da o mai mare încredere în tine și o mai mare siguranță financiară. Hai să vedem și oracolul ce spune cu situația asta. Din nou, deci stabilitate și creștere. Deci dacă aștepți răspuns, acesta este cu siguranță pozitiv. Este important să rămâi loial acestei cauze. Poate să fie un ajutor pe care îl primești din partea unui prieten. Da? Hai să vedem surpriza în ce context. Surpriza ține de o dorință foarte mare pe care tu o ai. Surpriza ține de partea spirituală a lucrurilor, dar și de o noutate plăcută care poate să apară în viața ta. Da? Poate chiar surpriza ține de zona internetului. Și despre ce e vorba sau ce anume se întâmplă? Este vorba despre un final. Deci tu îți dorești foarte mult să pui capăt la ceva, să te eliberezi dintr-o situație, dintr-o relație, dintr-o prietenie, dintr-un loc de muncă. Foarte mult îți dorești chestia asta și se pare că se întâmplă. Hai să vedem în ce context, despre ce e vorba. Vorba de o situație în care cineva s-a plictisit. Da? 4 de cupe, 2 de cupe, asul de cupe. Interesant. Cineva aici primește o ofertă. Da? Sau cineva s-a plictisit, a obosit și totuși văd aici un nou început. Poate e vorba de o relație în care lucrurile nu mai mergeau și în sfârșit apare vestea bună care schimbă lucrurile. În sfârșit apare speranța. Dacă îți dorești să cunoști pe cineva, da, aici ai ocazia să cunoști. Prea multe cărți. Și e vorba de un drum sau de o veste pe care o primești de la o persoană care se află la drum de tine. Am mai sărit o carte și avem 10 de cupe, 5 de cupe. Păi cineva va avea regrete aici, da? Cineva îți va spune de anumite regrete. Văd o revedere, deci pe neașteptate te poți revedea cu cineva și vei afla niște lucruri care îți vor schimba destul de mult perspectiva. Faetonul, roata destinului. Deci, din nou mi se accentuează ideea că tu aici vei avea parte de foarte mult succes, de foarte multă bucurie și e important, văd aici, să întrebi, să fii curios, să mergi să cauți o persoană sau
să încerci să afli informații despre persoana la care tu te gândești. Pentru că de acolo vine bucuria, de acolo vine norocul. Văd un împărat aici care va lua atitudine. Cineva va lua o hotărâre. E ceva ce tu îți dorești mult. Să vedem. Wow, niște oportunități care apar. Și e vorba de un bărbat mai în vârstă. Și de un final. Te întâlnești cu o persoană. Uite. Însă văd aici niște bârfe, da? Sau niște discuții. Poate veți avea o discuție scurtă prin care rezolvați totul. Prin care rezolvați totul. Deci eu oricum văd aici comunicare. Deci surpriza va fi o veste de final. Despre ce e vorba? Uite, pe neașteptate. Deci, pe neașteptate, cineva va lua o decizie. Fie tu va fi nevoie să te decizi între două persoane, între doi prieteni sau între două povești de iubire. Pentru că văd că cineva aici tot te-a manipulat, te-a controlat, da? Nu te-ai simțit bine și în sfârșit apare surpriza. Dar poate să fie ceva ce se întâmplă la o zi mare sau la o zi importantă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru faptul că te-ai abonat acestui canal. Dacă n-ai făcut deja aceste lucruri, îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.